Caribou, vă prezentăm astăzi Muzeul de Sare. Aveți în imagine Mama Sel sau Mama Dushingo. Astăzi trebuie să plecăm de la Mamoudzou până la Bandrélé. Vom avea o mică excursie, vom parcurge undeva la 30 și ceva de kilometri pentru a participa la festivalul din Bandrélé și anume Festivalul Sării. Sarea care se produce aici se produce pe niște metode ancestrale. Aveți în imagine primarul și viceprimărița. Ce qui est bien, ça va là-bas. Tinerii, să știți că sunt foarte activi la aceste mici festivaluri, fiecare are rolul lui. Fetele în principiu sunt ținute de dans, dansează dansuri tradiționale, asta va fi în următorul nostru videoclip. Băieții acompaniază, unii dintre ei chiar și dansează, dar ei sunt mai mult însoțitorii, bineînțeles, frumoaselor domnișoare. Uitați, a venit și frățiorul cel mic al uneia dintre dansatoare care nu le scapă din ochi. Este foarte curios. Là, je comprends un petit peu mieux les trucs. Hein. Donc là, ils vont filtrer en effet. Ils filtrent, ils laissent sécher. C'est ça, c'est la mer en effet. Sur l'océan, le sel, c'est quoi? C'est le ramasse là au bord de la mer. Ah, d'accord. Ils mettent ça dedans. C'est le sable en C'est effet. le sable. Et puis ils mettent un peu d'eau. C'est le sable qui est séché. En effet, ils mettent de l'eau. Ça filtre l'eau dedans. Ça filtre l'eau dedans, d'accord. Ils vont mettre de l'eau là-bas. Procesul de obținere a sării, deja cum ați observat, probabil nu este deloc complicat. Iau deja nisipul din acel mâl care este lângă ocean, îl pun în aceste site, în aceste cuve, îl strecoară practic la mijloc, au o gaură mare în care se scurge apa în niște bazine special improvizate, îl pun pe foc de lemn și îl lasă să se usuce la soare. De câteva ori îl strecoară, îl pun peste el niște apă tot din ocean, apă sărată, care ulterior este diluat, este evaporat, așa cum vedeți în imaginile acestea, și rămâne doar sarea în cuvele speciale. După care această sare este lăsată câtva timp la soare să se usuce și pusă în saci. Practic este un proces de obținere a sării naturale pe căi ancestrale și foarte ludice, rămas doar în Mayotte.
Ça, le sel est déjà fini là. Tu peux prendre là pour faire ta cuisine. D'accord, madame. C'est très bon pour la santé parce que même si tu as la tension, tu peux manger. T'as vu là-bas, c'est là-bas qu'ils récupèrent de la boue. Ils récupèrent de la boue là-bas, c'est la boue qu'il y a dedans. D'accord. C'est après d'avoir pris ça, ils vont les filtrer. Il y a là, c'est les filtres. C'est les filtres. Est-ce que je t'avais mis? Oui, oui. Filtré en bas. Il y a un sachet en bas. Sac du riz. D'accord. On a des mais facile. C'est comme ça. Wasongorenga ule titia utini ya hila babo vojitia Gota ile uju. Taija ngende najia hande toto ule asi ya Muita. bana no pele iria chonu Nyunguni. Rohotso tuba. Donc elle amène de là, elle amène de là la bouée et le laisse sécher. Ils prennent le sable là, c'est le sable là qu'on met en bas. D'accord. Après ils prennent la boue, ils mettent ici. Après on prend de l'eau sale là-bas. D'accord. Ils viennent mettre aussi là. Après ils récupèrent de l'eau blanche. Là-bas, tu peux mettre dedans. Donc c'est des sables d'eau. C'est la mer.